Noi, cei din diaspora din Grecia, Atena, trimitem acasă mesajul nostru de solidaritate. În aceste vremuri de criză și luptă cu dușmanul comun, coronavirus, care ucide zilnic mii de oameni în întreaga lume. Chiar dacă suntem departe de casă, noi suntem cu gândul și cu sufletul la țara noastră, Republica Moldova, și la cetățenii ei, frații noștri. În aceste vremuri de pandemie, mesajul este unul: stăm acasă. Stăm cu toții în case ca să menținem țara și oamenii ei în picioare. În această luptă, toți trebuie să luăm poziții pe aceeași linie. Toți suntem în aceeași barcă. De aceea, haideți să dăm din vâsle împreună, cetățeni, politicieni, fețe bisericești, toți într-o voce împotriva pandemiei. Poate cândva oamenii nu își vor mai aminti de ceea ce facem noi acum, dar vor ține minte cât de bine s-a făcut. De aceea te îndemnăm. Fii și tu eroul acestui război a vremurilor noastre, cu dușmanul imprevizibil, și dă lupta ta de la tine de acasă. Stăm acasă, avem grijă de sănătatea noastră și de țara întreagă. Scumpilor, stați în casă. Dragilor, rămâneți în casă, ca după, cu toți împreună, să putem să ne bucurăm unii de alții pentru mulți ani înainte. Am o rugăminte la toată lumea. Vă rog frumos să respectăm cu toții regulile de carantină, ca să protejăm în primul rând pe noi, dar și pe oamenii pe care îi iubim. Cu cât mai strict respectăm regulile acestea, cu atât mai repede se va termina haosul care a împăingenat toată lumea. Oameni buni, vă rog frumos, stați acasă, că o faceți pentru bunici, părinți, copii și generațiile următoare. Stăm acasă. Salut, frățioare! Sunteți bine? Da. Deci, stăm acasă, da? Oameni dragi sufletelor noastre, suntem departe și totodată aproape de voi și voi de noi. Necesitatea de a sta în casă este viitorul nostru a tuturor. Respectați cu strictețe acest ordin și în curând ne vom revedea. Încă nu am stat de ajuns la gura sobei și cu nepoțelul la o masă. Noi avem atâtea doruri, vorbe. Dragi părinți, vă rog să stați acasă. În așa situații dificile trebuie să păstrăm calmul și sănătatea. Dacă iubiți viața, familia și copiii voștri, fiți responsabili, stați acasă. Stăm acasă, nu vă puneți sănătatea și viața în pericol. Iubiți-vă pe voi și pe cei dragi vouă. În aceste clipe de grea încercare pentru Moldova, cât și pentru întreaga omenire, avem un mesaj pentru voi. Așa cum nicio națiune nu are identitate fără părinți și bunei, vă rugăm, stați acasă!